Bine ați venit la Cinebabble. Cine m-a spus altfel? Eu sunt Cosmin, iar el este... Uimit Teodor. Astăzi vrem să discutăm despre... Beetlejuice 2. Avem aici un cronometru, vom discuta 10 minute despre acest film până când face... Aici vom pune lichid, vom da notă și eu zic să pornim. Bun. Tu nu ai văzut Beetlejuice 1, nu? Nu mi-l mai aduc aminte. L-am văzut? Nu l-am văzut. Cosmin a avut l-am o copilărie nefericită. Și eu țin minte. Mi s-a părut... Când ești copil, lucrurile astea... L-ai văzut? Deci pur și simplu pun pariu că dacă l-ai văzut când ai fost copil, l-ai considerat film de groază. Comedie de groază. E horror. Așa puțin. Adică e creepy așa pentru un copil. Da, înțelegeai că sunt efecte și că mergeai... Go with the flow. Înțelegeai tu ca da, fiind copil? Stai mă că n-aveam... Măi, primul meu film văzut de mine este Nosferatu. La 3 ani jumate. Despre ce discutăm? Despre faptul că Nosferatu m-a influențat foarte mult și de-abia aștept să iasă Nosferatu pe 25 decembrie anul acesta și o să discutăm despre el. Da, dar acela a fost un film de referință. Acela de horror. Nu, aici am înțeles că e comedie așa, că era la... Nu m-am speriat. Nu avem 9 ani, ți-am zis. Cred că aveam 12, nu mai știu. El e în 1988, 89 parcă, Beetlejuice 1, cu Alec Baldwin. Și din distribuția originală lipsește cineva, actorul Jeffrey Jones, pentru că a fost arestat pentru pedofilie. Ce frumos. De-aia personajul lui, tatăl, este fără cap, ca să nu filmeze cu actorul. Da, și Tim Burton are el un coșmar recurent în care visează că ajunge în ocean pentru că se prăbușește avionul și e mâncat de un rechin. Și de-aia au reprodus accidentul personajului tatăl în film, da, în stop motion, fără actor. Și de-aia pe urmă se joacă, sunt actori în costum, fără cap. Ăsta este motivul pentru care nu mai apare. Dar apare mama, Kevin! Și Winona Ryder, care mi s-a părut foarte matură, foarte... Mi-a plăcut. Mi-a plăcut rolul ei. Foarte bun. Da. În schimb, rolul Monica Bellucci, eu consider că nu a fost exploatat suficient. Nu cred că mai aveai când. Nu știu, nu e vina ei. Deci personajul acela, da, era personajul negativ. Nu este niciodată vina lui Monica Bellucci. Niciodată. Monica? Niciodată. Să nu spui niciodată. Niciodată să nu spui Monica. Ea atunci a început relația cu Tim Burton. Știi că sunt împreună? Măi, nu mai vreau să vorbesc despre asta, că am mai vorbit. Când am mai vorbit? Nu, despre chestii, familie, film, related. Nu e de film. Nu, așa au început ei relația. N-a fost că a băgat un film că e iubita bun, lui. Perfect. Oricum nu o bași pe Monica Bellucci. O consider potrivit de pe rolul E acela. foarte bună. E Monica bună. Bellucci nu are nevoie. Dar ți-am spus, trebuia să scenariul scris în așa fel încât să exploateze să fie pus în valoare și mai mult. Da, era a un fost pur și simplu un inamic care urmărea să răzbune. E un pretext. Beetlejuice este un pretext, e așa un film care el nu înseamnă foarte mult în cultura europeană, nici în cea asiatică. Știți mitul ăsta, dacă spui Beetlejuice de 3 ori, apare Beetlejuice, care este acest demon care trăiește între cele două lumi. Și îți mai rezolvă din probleme. El are bioexorcizare. Ai văzut că are biroul ăla cu call center, cu Bob. Call center, da. Cu Bob ăla sunt chiar animatronics. Apropo, Michael Keaton a spus 2 lucruri. Face filmul cu efecte practice, deci fără CGI mult, să fie de acord, Tim Burton a fost de acord, și a mai spus în 2014 că o să facă Beetlejuice, că o singură continuitate va face și anume Beetlejuice 2. În 2014 a spus asta. Și Tim Burton a spus că filmul nu se va face fără Winona Ryder și Michael Keaton. Și Winona Ryder filma în Stranger Things în 2016 și a făcut o înțelegere cu producătorii că pentru un singur film va opri filmările la Stranger Things și acela este Beetlejuice 2. Ce vreau să spun este că ei toți au vrut să-l refacă, au avut dorința să-l facă. Dar eu că nu mai spun. Deci, acum. Așa, mie mi-a plăcut jocul actoregesc al lui Michael Keaton. Da. Dar nu a avut atâta energie ca am bătrânit primul N-a avut. Ca în primul film.
Michael Keaton are... Consider că lipsea puțin energie acolo, mai multă energie. măcar să fim noi așa bine la vârsta domnului Michael Keaton. Dar îmi place, uite, de exemplu, mie mi-a plăcut. Dai dreptate, s-a simțit. Da, mi-a plăcut foarte mult ideea transfigurării morții prin trenul acela. Soul Train, trenul Sufletelor. Știi de unde e inspirat ăla? Băi, Dintr-un mi-a plăcut. serial din 1971 care se chema Soul Train. A fost super tare. Foarte mișto, mi-a plăcut și cum, adică era vorba, de fapt este vorba despre moarte, dar lumea dansa. Adică Păi e jocul ăsta. mergem de doar cuvinte într-o cu Soul călătorie necunoscută. Train. Da, asta a A fost journey foarte to the unknown. Dar și mai m-a plăcut o chestie foarte tare și de mesaj. Mm. Cum tehnologia ne mănâncă sufletele, telefoanele mobile. Deci a fost scena respectivă, când au fost toți absorbiți de telefon. Da, oricine. Influencerii au fost absorbiți. Așa că aveți Și le-a grijă. pus și filtrul ăla de Snapchat, așa. Și au picat de pe ei, ai Da, văzut a fost doar... tare. A fost tare. Cum Mi-a le-a plăcut tare. tras sufletele așa. Da. Jenna Ortega, care joacă acum rolul, bine, e fata Lydiei Deetz, Da, care e Winona Ryder. Ea acum e pe rolul Winonei din 1988, când a fost filmul, nu? Da, din 88. Și spunea și Michael Keaton că a simțit că are. N-a jucat rău. Nu. N-a jucat. Bine, n-a avut Dar foarte nu ai mult. ce să joci așa Da, mult. el a fost un rol destul de simpluț, așa, dar mie mi-a plăcut. Adică, A fost tare ideea aia cu Dean, îl chema James, nu James Dean, chiar James Dean, nu mai țin minte cum îl chema, cu puștanul ăla care era și nu era, s-a închis. ăla a știi? fost interesant, Da, a fost personajul ăla. interesant, da. Și a fost bine jucat de băiat. Da. Fiindcă A fost îl dulce la vedeai, început. Da, îl vedeai o persoană inocentă, Da. vai, puritate întruchipată, ca pe urmă de fapt să își reprimească sufletul în schimbul ia de fapt în și-a schimbul vândut sufletul. vieții E ei. ok, da, e de fapt e o chestie de aia Din folclor, din Da. mituri populare din astea. Da, aia a fost interesant. Faust, când semnezi. Exact. Ca semna pe foaie. A fost interesant, dar așa, Duma. Plotul lor este că sunt certați în familie și că nu știu ce și că nu înțelege fata mică pe maică sau nu o înțelege, că vede stafiș, că e nebună și până când vedem că vede și ea cu ocazia asta. Da. Și asta aici ar fi chestia, că se continuă, în mintea mea se continuă Beetlejuice 3, va fi făcut cu Jenna Ortega la vârsta de 40 de ani probabil. Acolo când va ajunge. Și va avea ea fetiță, cred. Pe toți fac fetițe. Toți. Se tot Nu știu de ce, același dar obicei. până acum da, că ele văd stafiile. Și da, vă spuneam că în cultura lor merge. Ei au Halloween, filmul chiar este plasat, acțiunea filmului este plasată de Halloween. Modelul. Ca și în filmul din 1988, Beetlejuice iese dintr-un model de la scară mică de case. Ți-a plăcut, să spunem așa, nu coreografia, scenografia filmului? Ei, da, e de poveste. E bună. Da, dacă ești Tim Burton. copil. Da. E Tim Burton. Dacă ești copil și te uiți la filmul ăsta, e fantastic. Pentru adulți acum, nu știu, trebuie să te duci să te distrezi așa, să o iei chill, că nu e cine știe ce, nu-ți dă peste cap nimic. E un film de divertisment. Da. E așa Dar dacă ești copil, sigur e super colorat. E făcut frumos și cu referință la Dune, șarpele acela cu modele, cu light motive din astea, tot din Beetlejuice, care o și halește pe Monica, nu mai știu cum o cheamă pe personajul Monica Bellucci. The Soul Sucker. Stai să vedem. Nu? Dolores. Dolores. Da. Iată, da. Dar îmi plăcea cum rămâneau doar hainele, erau pur și simplu subți. Da, cum efectul ăsta. Da, au fost lucruri interesante. Mi-a plăcut mult. E un film de văzut, nu aș zice. E puțin mai slab decât... S-au investit în el cam 100 de milioane. Și mai mult am văzut, 150 ar zice lumea. Nu știu, Zice lumea. Eu am citit 100, Știu. cine s-au făcut 170 până acum. Da, au făcut bani. Au făcut bani. Băi, de Și ce a nu fost facem lansat și noi, la Festivalul de la Veneția. De ce nu facem și noi filme cu mai multe mituri folclorice de la noi? Bazme. De ce nu facem? De bani. Trebuie Exact buget. la asta mă gândeam și eu. Trebuie buget la CGI. Acolo trebuie. Dar cum ar fi, să faci un film în stilul Bollywood așa?
cu... Bollywood. Da, mă, în loc de Pegasul care zboară că n-ai bani de aripi, ridici un cal, frate, cu sfoara de la E o pământ. bicicletă, mă, Pegas. E o bicicletă. Asta ar fi bugetul la noi. Pegasul, o bicicletă. Asta ar fi bugetul. Tot la bani ajungi la unele chestii. Dintre toți actorii, care ți se pare că a jucat cel mai ok? Winona. Winona mi s-a părut cea mai matură în personaj. Și mi-a plăcut și personajul mamei. Ei, da, a fost colorat, a fost nebun. Da, nebună fost maxim. simpatic, da. Păcat. Da, hai să vedem note. Nici nu m-am gândit. Mă, nici eu, dar fac ce I listen to my guts. Mă duc în... 7. Ce atât am pus? Acum chiar e prea mult. Pe emoțional, așa. Chiar am vrut să zic, hai că merge, treia că meargă de la mine, dar nu e chiar prea mult. Avem și noi asta cu de 3 ori în miturile noastre. Dacă te dai de 7,5. 3 ori peste cap, te transformi în muscă. Na. Și Vladimir, și de acolo vine. Vladimir. Cine Bubble? Cine Babel. Pe data viitoare,